Întoarce-te la realitate, tată, este o nebunie, se plângea Victoria. Chiar vrei să schimbi testamentul? Dar ea nu te iubește. S-a legat de tine doar din cauza banilor. Cum nu înțelegi asta? Am spus deja tot ce aveam de spus, a răspuns strict Filip Vasilievici. Nu am de gând să discut cu tine despre viața mea personală. Tu și fratele tău sunteți deja oameni mari. Puteți avea grijă de voi înșivă. Am divorțat de mama voastră cu o lună în urmă. Nu îi datorez nimic. Ceilalți nu te privesc. Comunicarea cu tatăl devenise insuportabilă. Victoria încerca de luni de zile să discute cu el într-un cadru calm. Dar de fiecare dată când se ajungea la Albina, parcă se schimba. Începea să fie rău și nu voia să audă nimic. Trecuse deja mai bine de un an de când se implicase cu acea fată desfrânată. Cu alte cuvinte, era greu de numit. Și după câteva luni de la întâlnire, a început să vorbească despre divorț cu femeia cu care își petrecuse întreaga viață. Irina Leonidovna a fost distrusă de durere când a aflat că soțul ei avea o altă femeie. Asta se întâmplă cu toți. Ce să faci? Are o vârstă la care părul alb e normal, iar demonul e activ. Prietenele ei au încercat să o convingă. Să se calmeze. Știi că încet să îmbătrânești, iar ea e tânără. Asta caută, un corp tânăr, o pasiune nestăvilită. Ce altceva ar putea să-l lege de o simplă chelneriță fără studii superioare? Ea nu poate lega două cuvinte. Nu ai cu cine vorbi. După un an sau doi, va înțelege că a greșit, se va întoarce în familie. Se întorc mereu. Dar totul s-a dovedit a fi mai complicat decât părea în poveștile lor. Discuțiile despre divorț și căsătoria cu Albina nu se mai opreau. Filip Vasilievici nu mai semăna cu el însuși. Uita adesea de evenimentele de lucru, întârzi la întâlniri, putea să doarmă. Primele luni după întâlnire le petrecea cu Albina toată noaptea. Dar de îndată ce a reușit să înceapă procesul de divorț, ea a început să dispară tot mai des, suna mai rar, venea mai rar, a refuzat să se mute în casa lui înainte de nuntă, iar el parcă nu observa. Mama a părăsit casa cu mult înainte de divorțul oficial. Fiul Igor i-a dat bani nu doar pentru apartament, ci a preluat și toate celelalte cheltuieli până la împărțirea bunurilor. Spre deosebire de soră, el nu dorea deloc să se implice în certurile familiale. Pur și simplu nu avea timp pentru asta. Afacerea abia începea să se dezvolte, soția l-aștepta acasă în fiecare seară. Îi părea rău de mama, dar nu considera că are dreptul să-i dea sfaturi tatălui. Familia lor nu fusese niciodată ideală, totul era ca la toți. Singurul lucru care le diferenția viața de altora era banii. Tatăl a preluat mereu responsabilitatea. Când nu erau bani, el nu se plângea niciodată, ci mergea și muncea. A fost întotdeauna activ și determinat. Dorea să obțină tot ce e mai bun din viață și considera că are dreptul la asta. Ca orice om care își asumă întreaga responsabilitate pentru soarta soției și copiilor, tatăl uneori izbucnea. Igor își amintea bine de anumite scandaluri care aveau loc când el era adolescent. Atunci nu înțelegea de ce tatăl uneori era atât de rău. I se părea că nu are dreptul să ridice vocea la mama. De fapt, el adesea depășea limita și niciodată nu cerea iertare pentru asta. Dar să-și trădeze familia, asta era imposibil. Când Igor a aflat că Filip Vasilievici a decis să divorțeze, nu s-a amestecat. Sunt deja adult, am viața mea, familia mea. Ce drept am eu? Se gândea el. Nu a făcut nicio evaluare a noii iubite a tatălui. Știa că ea este mult mai tânără decât el, dar în vremurile noastre, asta nu era nimic nou. Mulți bărbați maturi aleg partenere tinere și trăiesc fericiți cu ele. De ce ar fi tatăl mai rău? Oricât de mult ar durea mama, asta e viața, și era convins că trebuie să o accepte așa cum este, nu să încerce să schimbe ceea ce nu poate fi schimbat. Victoria a încercat să-l convingă pe Filip Vasilievici cât a putut, dar toate argumentele fiicei au fost ignorate, toate discuțiile nu apucau să înceapă, că se terminau în scandaluri. Dar până în acel moment nu s-a discutat niciodată despre testament. Da, tată, ai dreptate. Viața ta personală nu ar trebui să mă privească și eu sunt deja adultă, pot avea grijă de mine însămi, a continuat Victoria. Dar să dai acestei nenorocite bunurile familiale pe care le-ați câștigat în atâția ani împreună cu mama și care în mod legitim aparțin copiilor tăi, moștenitorilor legali, nu ai dreptul. Mama ta nu a muncit nicio zi în viața ei, a spus Filip Vasilievici, ridicând tonul.
Ea a stat toată viața pe umerii mei. Eu am muncit, fără să văd lumina zilei. Aceste bunuri sunt ale mele și ale nimănui altcuiva. Ea și-a primit partea la divorț. Nu i-am refuzat nimic. Nu îi datorez nimic. Ea a stat toată viața pe umerii tăi. Dar noi, cine ne-a crescut, ne-a dus la grădiniță, la școală, a ieșit cu noi. Tu nu erai niciodată acasă. Te duceai mereu în deplasări și dispăreai toată ziua la muncă. Și ai uitat că ați avut bonă, tutori, școală plătită. Asta, tot acest banchet, draga mea, pe cheltuiala cui crezi că a fost? Toate acestea le-a plătit tatăl tău, care, cum spui tu, nu a fost niciodată acasă. Dacă nu eram eu, ați fi trăit în sărăcie, ca majoritatea oamenilor obișnuiți. Toate aceste haine, bijuterii, apartamentul, toate acestea le-am plătit eu. Acum am dreptul să trăiesc pentru mine. Și ca, dacă mi se întâmplă ceva, Doamne ferește, să nu fie scandaluri între voi și să nu o dați pe Albina în judecată, nu voi schimba testamentul, îi voi face o donație. Și da, de unde ai decis că tu și Igor sunteți singurii mei moștenitori? Nu sunt atât de bătrân, am doar 47 de ani. Albina este de fapt foarte tânără. Vom mai avea copii. Asta e, ei vor prinde toată averea mea. Iar eu v-am dat atât educație, cât și o bună pregătire. Acum aveți grijă de voi înșivă. Auzi aceste cuvinte, Victoria s-a făcut palidă. Nu mai simțise niciodată o astfel de furie și amărăciune. Cum îndrăznește să o acuze pe mama că a stat pe umerii lui? Ea ne-a dăruit toată viața ei, iar ce a rămas în urma ei? Singură, la o margine de drum? Se gândea ea. Știi, tată, ce-ți voi spune? Dacă îi dai ei toată averea ta, nu mai ești tatăl meu. Nu vreau să te mai cunosc. Mă voi muta în apartamentul meu și nu mă voi mai întoarce niciodată aici. Trăiește aici cu fetița ta vopsită. A strigat Victoria furioasă la tată. Du-te și nu uita cine ți-a dăruit apartamentul. Tot tatăl acela care nu a participat niciodată la educația voastră, care a fost mereu plecat în deplasări și care nu a fost acasă luni de zile. Ai fi locuit acum într-o chirie și ai fi muncit zi și noapte pentru a plăti chiria și a cumpăra măcar ceva de mâncare. Ești încă tânără, nu ai văzut viața. A răspuns Filip Vasilievici. Nu te țin. Du-te. Victoria a trântit ușa cu putere. Amărăciunea o copăleșea. A auzit pentru prima dată astfel de cuvinte de la tatăl ei. Se pare că așa se simte cu adevărat față de ei. Ea și mama, care și-a dedicat întreaga viață familiei, renunțând la carieră după nașterea lui Igor, punându-și ambițiile pe plan secund, au fost pentru el o povară toată viața. Să creadă despre noi ce vrea, dar să permită ca bunurile familiale să ajungă la o fetiță de 2 bani, nu pot, s-a gândit Victoria, sunându-le pe Igor. Alo, da, frate, ești ocupat? A spus ea prin lacrimi la telefon. Victoria, ce, plângi? Ce s-a întâmplat din nou? Ceva cu mama? Sau tatăl, ca de obicei, a făcut vreo prostie? A întrebat Igor îngrijorat. Oh, frate, se întâmplă ceva groaznic aici. Am nevoie de ajutorul tău. Nu mă descurc fără tine. Victoria, dar știi, ți-am spus că nu vreau să mă implic în aceste certuri. A găsit o tânără? Da, nenorocit. Nu mă voi certa cu asta. Nu am mai vorbit cu el aproape deloc de când a început totul. Dar nu am timp și nici dorință să particip la acest haos. Da, Igor, cum nu înțelegi? Ea îl va divorța, îl va jefui și apoi va dispărea. Înțeleg că nu vrei să te implici în asta. Dar până acum nu a pomenit niciodată despre ce a spus astăzi. Igor, el se pregătește să-i facă o donație pentru toată averea rămasă după împărțirea cu mama. Ei bine, ai milă de tată, el va rămâne sărăcit imediat după ce această nenorocită va deveni proprietara întregii averi. Victoria, bunurile sunt bunuri, dar el mai are și afacerea. Nu cred că va transfera întreaga rețea de bijuterii pe numele ei. Ea nu va putea să se ocupe de o astfel de afacere. Poate pierde asta, dar va câștiga din nou. Igor, despre ce vorbești? Ce înseamnă va pierde, va câștiga din nou? Ești în toate mințile. Acolo sunt câteva apartamente, case, o vilă, mașini, conturi.
Dar de ce ar trebui să stăm cu mâinile în sân și să așteptăm să ne jefuiască o nenorocită din provincie? Până la urmă, tu ești singurul său fiu. Poți să-l influențezi. Te rog, vorbește cu el. Pentru mine, pentru mama, pentru familia noastră, până la urmă. Igor nu credea că poate face ceva. Încerca să evite colțurile ascuțite când vorbea cu tatăl. Ultima dată când au vorbit a fost acum 2 luni. Filip Vasilievici îi povestea cu entuziasm despre cum au creat împreună cu bijutierul modele de coliere, pandantive și inele pentru Albina. Nici el nu putea să creadă că tatăl a părăsit-o pe mama atât de repede, atât de ușor, atât de vulgar. A acționat cu ea ca și cum ar fi fost un lucru folosit, care nu mai era bun. Dar asta este viața lui și fapta lui. Nu mai poate schimba nimic, pentru că nu poți corecta ceea ce s-a întâmplat deja. Dar poate că Victoria greșește? Poate este doar prea emoțională. Poate că această Albina îl iubește sincer pe tată? Dar ce e rău în asta? Multe fete tinere aleg bărbați maturi ca soți, pentru că îi consideră de încredere, se simt în siguranță lângă ei, ca și cum ar fi în spatele unui zid de piatră. Și dacă ne înșelăm? Gândurile se învârteau una după alta în mintea lui Igor, îi dorea foarte mult să creadă că tatăl va fi fericit. Până la urmă, nu i-a lipsit nimic. Toată viața lui și a Victoriei au avut tot ce e mai bun. În copilărie, educator de la una dintre cele mai bune școli din capitală, tutori. Tatăl nu le-a refuzat niciodată nimic. Educație la cele mai bune universități din țară, apartament propriu, au avut întotdeauna tot ce alții nici nu îndrăzneau să viseze. Au dreptul acum să pretindă la ceea ce a câștigat tatăl. Când au crescut, au obținut educație și sunt capabili să se întrețină singuri? Nu, dar nu era vorba doar de bani. Victoria era deranjată de vârsta aleasă a tatălui, comportamentul ei, locul de muncă și multe alte momente. În adâncul sufletului, Igor o înțelegea și tocmai de aceea a decis că trebuie să vorbească cu tatăl. Dacă se dovedește că Victoria are dreptate și fata aceasta îl folosește pe tată, va fi mai bine să afle asta imediat, decât să trăiască cu o iluzie. Este mult mai greu să suporti trădarea după mulți ani de viață comună. Se gândea el. Igor a văzut-o pe mama în momentul în care s-a mutat de la tată. O ajuta și o susținea cât putea. Nu avea chip. De la fiul ei își ascundea lacrimile, dar nu se ferea să plângă în fața fiicei. Victoria îi povestea cât de greu era. Și, desigur, asta nu făcea cinste tatălui. Dar Igor încerca să nu-l acuze în niciun fel. Alo, tată, ești disponibil să vorbești? A reușit în sfârșit să-l sune pe Filip Vasilievici. Da, fiule, cât de mult timp a trecut de când nu m-ai sunat. Mă bucur atât de mult. Ești bine? A răspuns Filip Vasilievici. Da, tată, sunt bine. Spune-mi, am putea să ne întâlnim? Am nevoie să vorbesc cu tine. Dacă e vorba despre Albina și ți-a spus deja Victoria, nu vreau să ascult. M-am săturat. O oa nu învață găina. Sunt un om înstărit, adult, și nu am de gând să ascult predici de la proprii copii. Nu sunteți suficient de mari ca să-mi dați lecții de viață. Nu, tată, doar vreau să vorbesc. Am atât de multe lucruri noi de spus. Atunci, desigur, fiule, vino mâine seară. Vom sta, vom bea lângă șemineu, vom vorbi. Bine, voi veni pe la 9. E prea târziu? Nu, desigur. Știi că sunt o bufniță incurabilă. Mă culc doar pe la zori. Atunci, pe curând, tată. Desigur, a mințit. Ce altceva putea face? Altfel, tatăl ar fi refuzat întâlnirea. Bine, încercarea nu strică. Trebuie doar să planifice conversația. Să abordeze subiectul cu delicatețe. A început să se gândească Igor, era hotărât să vorbească cu tatăl. În adâncul sufletului, înțelegea că s-a creat o situație ambivalentă, din care trebuie să existe o ieșire. Nu poate să nu existe. Ei bine, ce mai faceți cu Marinica? Ați făcut deja nepoți? A întrebat Filip Vasilievici zâmbind. Aș fi pur și simplu fericit dacă nepoții și viitorii copii ar crește împreună. De-a lungul vremii, înțelegi, nu aștept. Ea nu se gândește să se căsătorească, nu vrea copii. Dar e tânără. Unde să se grăbească acum? Igor era nedumerit când a auzit această întrebare. Glumele tatălui despre viitorii copii îl deranjau.
Nu, desigur. Înțelegea că tatăl nu era bătrân. Încă mai putea fi, dar gândul la căsătorie nu-i plăcea nici lui, nici surorii, și nu era vorba deloc de moștenire, de care nici el, nici Victoria nu aveau nevoie. Aveau deja tot ce le trebuia. Aveau suficiente oportunități pentru a ajunge la același nivel financiar ca Filip Vasilievici în 10 ani. Dar în această relație era ceva necinstit. Poate, nu din partea tatălui, ci din partea iubitei lui. O să mă căsătoresc în curând, fiule, continua Filip Vasilievici. Plănuiesc să discut cu Albina despre nuntă în mod serios. Căci tot timpul sunt doar afaceri. Înțelegi? Vreau ca totul să fie de cea mai bună calitate. Totuși, pentru mine, este un eveniment important. Albina se căsătorește pentru prima dată în viața ei. Vreau ca ea să-și amintească nunta toată viața. Și unde este acum Albina? Sau nu mai locuiește cu tine? Mama ei este bolnavă. După muncă, se duce direct la ea. I-am propus să angajeze o asistentă, dar a refuzat. Totul singură. Singură. Nimic. După nuntă, o voi înconjura cu grijă și dragoste. Totul va fi pentru ea. Nu va avea nevoie de nimic. Mama. Dar ea nu este din Moscova. Parcă ai spus că vine dintr-un orășel mic. Nu mă amintesc numele. Da, este din Lipețc. Dar au venit împreună cu mama aici acum câțiva ani. Nu putea să o lase singură. Albina lucrează de câțiva ani în cafenea. Închiriază o locuință. Mama depinde de ea. Dar voi discuta cu ea. Poate ar fi mai bine să o trimit acasă cu o asistentă. Totuși, acolo e aer curat. Nu ca aici. Și tatăl nu a mers cu ele la Moscova. A rămas acolo. Da, tatăl nu mai este de mult. A avut cancer. A murit acum câțiva ani. Ei bine, s-au chinuit și apoi s-au mutat aici. Înțelegi, acolo nu erau salarii normale, nici perspective. Acum plănuiesc să vândă casa, poate că în Moscova le va ajunge pentru un avans. Ei bine, în general, nu va avea nevoie de nimic din toate acestea. Va locui cu mine, ca la Hristos în sân. Plănuiesc să-i fac o donație înainte de nuntă. Igor punea întrebări cu atenție, pentru a nu provoca tatăl la un scandal. Niciodată nu a spus nimic rău despre Albina. Și acum asta a jucat în favoarea lui și a Victoriei. Igor s-a dovedit a fi singura persoană în care tatăl avea încredere. Putea să-l întrebe cu prudență tot ce era atât de important pentru a obține o șansă de a afla cine este de fapt Albina și cum se raportează la tată. Au vorbit câteva ore și în acest timp nu s-au certat niciodată. Filip Vasilievici împărtășea cu atâta entuziasm planurile pentru viitoarea nuntă, luna de miere, călătorii și viața împreună, încât Igor îi era chiar milă. Dacă totul se va prăbuși într-o clipă, tatăl va avea dificultăți să se împace cu asta. Era într-adevăr îndrăgostit de această Albina. Probabil, asta se întâmplă cu toți bărbații de vârsta lui. Oare cândva voi proceda la fel cu Marinica mea? Se gândea Igor de la această idee, se simțea inconfortabil. Deși era încă tânăr, putea înțelege sentimentele unui bărbat de 45 de ani. El și sora lui nu s-au amestecat niciodată în relațiile părinților, așa că nu știau ce se întâmpla între ei în toți acești ani. Poate că tatăl a încetat să o mai iubească pe mamă, sau poate că sentimentele lor au fost distruse de ani lungi de rutină și responsabilități comune. Au trecut și prin momente dificile, când nu aveau bani pentru nimic. Igor atunci abia se născuse, așa că nu își amintește această perioadă. S-au căsătorit când erau foarte tineri. Au locuit într-o cameră mică în apartamentul părinților. Tatăl a muncit mereu și a aspirat la ceva. A mers prin viață cu curaj și încredere. Pentru el nu existau sarcini imposibile. Mama s-a dedicat casei și copiilor. La vremea ei, la începutul carierei, a renunțat la practica medicală pentru că a rămas însărcinată. Poate că tatăl a fost deranjat de o astfel de viață. În adâncul sufletului, Igor înțelegea de ce el și Marina nu se grăbesc să aibă copii. Subconștient, simțea că, dacă ea se va concentra pe casă, în timp, s-ar putea să-i devină plictisitoare. Igor câștiga decent, dar pentru Marina, mica ei afacere era la fel de importantă. Era bine educată și desena minunat. Tot timpul ei era dedicat artei. A avut deja 2 expoziții la Moscova. Ei bine, ce culori și idei, dacă în casă apar copii. Nu, cu mine nu se va întâmpla niciodată așa ceva.
În familia mea, totul va fi diferit, se gândea Igor, uitându-se la tată. La ce s-a gândit? L-a întrerupt Filip Vasilievici. Ah, nu mă gândesc la nimic, doar la viață, a răspuns Igor. Tată, mă bucur pentru tine. De fapt, dacă ai găsit dragostea ta, sunt sincer fericit. Indiferent de cum ai acționa, vei fi întotdeauna tatăl meu, iar eu voi fi fiul tău. Vreau să știi că poți conta întotdeauna pe sprijinul meu. Mulțumesc, fiule. Știam că mă vei înțelege. Și Victoria este astăzi la tine. Sau s-a mutat deja? Nu, ar trebui să fie acasă. Este în proces de mutare. Renovarea s-a terminat recent. Când aduc mobilierul, se va muta. De fapt, aștept cu nerăbdare asta. Vreau ca Albina să se mute definitiv la mine, nu să vină pe rând aici și să se confrunte constant cu scandalurile Victoriei. Știi bine cum este sora ta. Bine, voi merge să o vizitez, să ne plimbăm înainte de culcare. Bine, fiule, eu mă duc la culcare. Vizitează-mă mai des. Nu-l uita pe tată. Igor a bătut la ușa surorii. Victoria, ești acasă? Nu dormi, a întrebat fratele. Igor, sunt atât de fericită că ai venit. S-a aruncat la gâtul lui. Ai vorbit cu tatăl? Ta, închide ușa. Trebuie să vorbim. Te ascult cu atenție. Da, am vorbit cu tatăl. Poate ar trebui să mergem la o cafenea? E aproape. Te voi duce înapoi acasă. Nu cred că ar trebui să discutăm despre asta aici. De ce te temi? Nu, desigur, Victoria. Dacă tatăl aude. Au ajuns la cea mai apropiată cafenea. Deci, Victoria, nu are sens să-l convingem pe tată sau să o insultăm deschis pe Albina. Nu va duce la nimic, decât la scandaluri. Aici trebuie să fim prudenți. Nici mie nu-mi place asta. Propun să o urmărim. În ce sens să o urmărim? În sensul direct. Să ne uităm cu atenție cine este, ce face. Îți amintești că el a spus că s-au întâlnit în restaurantul Universal? Este în centrul orașului, lângă Teverskea. Am verificat. Ea lucrează acolo. Despre asta a spus și el. Propun să o urmărim, dar nu atunci când este la restaurant, pentru că nu vom afla nimic. Ea lucrează acolo toată ziua. Trebuie să vedem unde merge după muncă, unde locuiește, ce face în weekenduri. Mă deranjează foarte mult că se pregătesc de nuntă, iar la tată vine, în cel mai bun caz, de 2 ori pe săptămână. Da, i-a spus tatălui că mama ei este bolnavă, dar a refuzat asistentul, și povestea cu orașul ei natal Lipetsk este ciudată. Ce e ciudat? Ei bine, se spune că a venit aici împreună cu mama după moartea tatălui. Nu erau locuri de muncă, nu aveau bani, s-au mutat în capitală. Închiriau o locuință aici. Dar ce fel de locuință? Nu știu. Nu am întrebat nimic, ca tatăl să nu bănuiască că încerc să aflu și să nu se supere. El are încredere în mine. Igor, ești ca într-un roman polițist, a zâmbit Victoria. Bine, ideea ta mi este clară. Dar cineva urmări. Ea ne știe în față. Tatăl nostru a prezentat-o. Și eu am locuit sub același acoperiș cu ea. Și acum, consideră, locuiește periodic aici. O va recunoaște cu siguranță dacă ne vede. Victoria, întotdeauna există pe cineva pe care să-l rugăm. Nu mă ofensezi. Bine, hai să plecăm. Te voi duce acasă. De mâine începem. Te voi suna. Igor a dus-o pe Victoria înapoi acasă, iar el s-a sunat cu subordonatul său și i-a dat o sarcină pentru mâine. Ei bine, surioară, am reușit să adun informații. Adevărat, nu tot, dar deja ceva, a răsunat vocea lui Igor în telefon. Ai sunat atât de mult timp, că deja începeam să mă îngrijorez că ai uitat complet de afacerea noastră, a răspuns ea. Ei bine, ce ai vrut? Nu este nimic rapid. Consideră că am avut noroc. Omul meu a lucrat o săptămână întreagă și în acest timp a reușit să urmărească toate mișcările acestei Albina. Mai sunt și alte lucruri, dar aceste rezultate nu sunt încă disponibile. Hai să ne întâlnim astăzi în cafeneaua noastră, unde am stat ultima dată când am venit la tată. Cu noi va fi Constantin. Este omul pe care l-am rugat să adune informații. Bine, ne vedem. Era foarte fericită că Igor a fost de acord să ajute.
Era singura soluție. În această săptămână, Albina a venit de 2 ori. Tatăl deja voia să cheme un notar pentru a-i transfera toate bunurile. Dar nu au reușit să stabilească o zi. Noaptea notarul nu va veni, iar Albina venea acasă prea târziu și dimineața pleca de vreme la muncă. Se comporta extrem de suspect. Filip Vasilievici i-a propus de mai multe ori să renunțe la muncă și să se ocupe de pregătirile pentru nuntă. Într-o săptămână trebuie să depună cererea. Au stabilit deja o zi când Albina va fi liberă și va putea merge cu tatăl la oficiul de stare civilă în timpul zilei. Să sperăm că până atunci vom reuși să aflăm ceva și să-i arătăm tatălui toate cărțile. Se gândea Victoria zi de zi. Când Igor a sunat, parcă i s-a luat o piatră de pe suflet. Aștepta seara și chiar a venit la cafenea cu o oră mai devreme decât se înțeleseseră. Salut! Ai așteptat mult? Igor a apărut atât de brusc, încât Victoria a sărit de surpriză când s-a apropiat de ea pe la spate. Oh, m-ai speriat! Nu te mai furișa! A spus ea sever, dar glumind. Dar unde este prietenul tău, care aduna informații? A mers să-și spele mâinile. Vine imediat. Oh, dar tu, văd că nu ai pierdut vremea, a zâmbit tânărul, privind cele 6 cești goale de cafea. Am venit mai devreme. Nu aveam ce face. Ascultă, sunt atât de nervoasă. Dar am aflat. Dar cum îi vom spune tatălui? El este orb și surd. Probabil nu ne va crede. Va spune că mințim. Ascultă, hai să rezolvăm problemele pe măsură ce apar, nu să creăm probleme din nimic. Oh, și iată-le pe Constantin. Cunoașteți, sora mea Victoria. Ce nume frumos, a spus tânărul, întinzându-și mâna către fată. Foarte plăcut. Igor ți-a povestit deja despre mine. Da, și, între noi fie vorba, doar lucruri bune. Constantin este nu doar omul care știe să păstreze secrete teribile, ci și un profesionist în domeniul său. Adevărat, la vremea lui a schimbat tehnologia computerizată pe o dorință arzătoare și irezistibilă de a răsfoi rufele murdare, dar, după cum vezi, exact această abilitate ne-a fost de folos. Igor a zâmbit. Nu te mai lua de mine. Mă supăr. Apropo, a răsfoi rufele murdare nu este o muncă atât de dezgustătoare și respingătoare. A prigi în adâncurile păcatelor umane este interesant și captivant. Tânărul a glumit. Bine, să trecem la treabă. Constantin a scos din geantă un laptop, câteva plicuri și un carnet cu niște note. Între timp, uitați-vă, iar eu voi comanda ceva. Ce foame mi este! În laptop este introdus un disc. Când îl veți încărca, apăsați imediat pe acest buton. A arătat Constantin. Asta nu este tot. Acolo este introdus un stick USB, dar acesta se va afișa pe laptop. Îl veți vedea imediat ce îl încărcați. Știți voi, în general. Victoria a aruncat o privire rapidă la fotografii și la înregistrare video și nici măcar nu s-a mirat. Cele mai rele presupuneri ale ei se îndeplineau. Asta aștepta. Igor, ai văzut, nu? S-a adresat ea fratelui. Trebuie să trimitem toate acestea tatălui pe e-mail, să se uite la iubita lui Albina. Victoria, ce spui? El va înțelege imediat că este treaba noastră. În plus, ar putea pur și simplu să nu ne creadă și să spună că am montat și editat totul. Nu, trebuie să facem altfel, a spus Igor. Constantin, aceste fotografii pot fi imprimate? De ce? S-a mirat Constantin. Ele sunt pe stick. Dacă vrei să le arăți cuiva, poți pune stickul într-un plic. Nu, trebuie să le imprimăm. Stickul trebuie să fie încărcat. Tatăl ar putea să nu vrea să facă asta. Dar astăzi putem să le imprimăm, dacă doar la mine acasă, a zâmbit Constantin. Dar acum este deja târziu. Hai să imprimăm mâine și să ți le dau undeva în oraș. Bine, am înțeles. Le vei da Victoriei, a spus Igor. Victoria, ai grijă să pui plicul cu fotografiile, dar nu în biroul tatălui, ci în cutia poștală de lângă casă, ca să nu-și dea seama că noi le-am pus. Cutia este pe exteriorul casei, deci oricine ar fi putut să le pună acolo. Logic. Voi face totul, a spus Victoria. Ei bine, la casele noastre? Constantin, dacă nu te deranjează, hai să o ducem mai întâi pe Victoria acasă, iar apoi te voi duce și pe tine acasă și voi merge la mine, căci Marina mă așteaptă deja, a propus Igor.
Eu propun o altă variantă. Hai să o conduc eu pe sora ta acasă. Nu este departe, iar tu poți merge direct la Marina. Eu voi lua un taxi, a zâmbit Constantin. Nu, asta este o idee proastă. Nu trebuie să ne vadă tatăl, iar el este deja acasă. Oricum, ar putea observa pe fereastră, chiar dacă nu mă supraveghează, a zâmbit Victoria. Este atât de sever. S-a mirat Constantin. Nu este vorba de asta. Așa cum ai reușit să-ți dai seama, avem deja o situație dificilă în familie. Mai bine să nu o tensionăm. Va începe să pună întrebări, cuvânt cu cuvânt, apoi va spune că ne băgăm în viața lui personală, întrebăm, iar el nu ne întreabă. Și tot așa. Bine, te-am auzit. Nici o plimbare sub lună, a râs Constantin. Constantin îi plăcea de Victoria. Nici măcar nu încerca să ascundă asta. A doua zi, a sunat-o dimineața devreme pentru a stabili o întâlnire și a-i da fotografiile. Victoria a înțeles că nu va fi doar o întâlnire de afaceri și nici nu s-a împotrivit. Constantin i s-a părut responsabil, bun și vesel. Acum era complet liberă, așa că era deschisă pentru noi cunoștințe. A doua zi, stăteau în restaurant și discutau pur și simplu despre viață. Pentru prima dată după mult timp, Victoria s-a distrat de problemele tatălui și s-a simțit fericită. Au petrecut împreună până noaptea târziu. Victoria nu a observat cum a trecut timpul. A fost mai bine așa. La miezul nopții, tatăl ei se culca deja, indiferent de circumstanțele externe. Se trezea exact la 7 dimineața și adormea la miezul nopții. Constantin a adus-o pe Victoria acasă exact la ora 1 noaptea. Lumina din feronieră nu mai era aprinsă. Acest lucru i-a permis să pună neobservată plicul cu fotografiile în cutia poștală de lângă poarta casei. El stătea și examina fotografiile, gândindu-se doar la un singur lucru. Cine ar fi putut pune acest plic în cutie? De unde a apărut acolo? Victoria nu era acasă. Aștepta cu nerăbdare întoarcerea ei pentru a o întreba despre asta. Nu intenționa să-i dezvăluie conținutul plicului. Singurul lucru care îl interesa era cum a ajuns acest plic în cutia poștală de lângă casă. Filip Vasilievici nu a văzut nimic special în aceste fotografii. Aproape în toate fotografiile, Albina se urcă în diferite mașini scumpe. Afară era întuneric. Era evident că era o noapte foarte târzie. Câteva fotografii de la muncă, unde ea ieșea din restaurant. Dar ce este atât de special în asta? Poate mergea oriunde. Ce voia să-mi spună expeditorul anonim? Se gândea el. În adâncul sufletului său, apăreau și alte întrebări. Dar nu voia să se cufunde în aceste gânduri. Pur și simplu nu putea să o mintă. Nu voia să creadă asta. Nu avea niciun motiv să-i ascundă ceva. Nu voia să-și confirme temerile, așa că a pus pur și simplu fotografiile înapoi în plic și a continuat să lucreze. Victoria a venit acasă abia seara târziu. Constantin a invitat-o la film, iar ea nu a refuzat o altă seară împreună. Îi plăcea cu siguranță. În agitația problemelor și grijilor legate de tată și soarta mamei, a încetat să se mai observe pe sine. Constantin părea că o readuce la viață. Continua să fie confuză, dar nu atât de mult încât să se cufunde în aceste gânduri toată ziua. Victoria, ești tu? S-a auzit vocea lui Filip Vasilievici. Fată, vino în biroul meu. Trebuie să vorbesc cu tine. Asta înseamnă că astăzi dimineața a scos poșta din cutie și a găsit plicul. Acum vrea să mă întrebe dacă am văzut pe cineva străin lângă casa noastră. S-a gândit ea. E bine că a reușit să se uite la fotografii. Era important pentru ea să afle ce concluzie a tras și ce intenționează să facă, pentru a înțelege cum să acționeze mai departe cu Igor. Da, tată, s-a întâmplat ceva? Arăți cam agitat, a întrebat Victoria. Nu, voiam doar să te întreb dacă ai văzut pe cineva străin lângă casa noastră? Tată, ce spui? Abia am intrat. Am plecat astăzi dimineață de vreme. Totul a fost ca de obicei. Ce străini ar putea fi? Avem doar case de vacanță în jur. Toți sunt de-ai noștri. Poate că prietenii vecinilor au venit. Dar eu nu urmăresc alți oameni. Nu am timp pentru asta. Poate ne explici ce s-a întâmplat? Filip Vasilievici a pus pe masă în fața fiicei un plic. Nu a vrut să-i arate conținutul, iar asta a arătat că planul lor cu fratele a eșuat. Iată, astăzi am găsit acest plic în cutia poștală de la poartă,
a continuat Filip Vasilievici. Aș vrea să știu cum a ajuns aici. Dar ce este în el? A întrebat Victoria cu un interes sincer. Nu este important. Vreau doar să știu cum a ajuns aici. Nu știu, tată. Dacă nu te deranjează, mă duc la mine. Vreau să mă odihnesc. Închizându-se în cameră, a scris imediat lui Igor, timpul întâlnirilor era deja târziu, așa că fratele a răspuns că o va aștepta mâine seară în aceeași cafenea. Victoria a scris imediat și lui Constantin. El a răspuns că va veni și el. Filip Vasilievici nu a dormit aproape toată noaptea. Albina nu a venit din nou la el. Desigur, mama bolnavă este mult mai importantă decât pregătirile pentru nuntă, înțelegea asta și nici nu bănuia ce se întâmplă de fapt. În seara următoare, Igor, Victoria și Constantin s-au adunat în cafenea. Îți poți imagina? Nu a crezut. S-a revoltat Victoria. Ești sigur de asta? A întrebat Igor. Ei bine, cum să-ți spun? Când am ajuns acasă, el era cam tensionat și ciudat, dar nu a urmat nimic. Din câte înțeleg, nu s-a certat cu Albina, altfel ar fi fost un scandal în casă, de care am fi aflat imediat. Am o idee, a intervenit Constantin în discuție. Dar, cum să-ți spun, în general, necesită o pregătire atentă. Ce idee? Victoria era dispusă să facă orice pentru ca tatăl să reacționeze cumva la adevărul pe care încercau să îl dezvăluie. Am și un program al mișcărilor ei, am urmărit-o, am notat totul în carnet, dar toate aceste note sunt scrise cu scrisul meu, cel puțin trebuie să le tipărim, pentru că în această formă nu le putem pune lui Filip Vasilievici în cutie. Dar și înregistrarea video trebuie să fie pusă pe stick în plic. Dacă fotografiile nu i-au fost suficiente, atunci aici avem dovezi clare, pur și simplu nu le poate ignora. Atunci care este problema? Hai să plecăm chiar acum, a răspuns Victoria. Tipăresc repede. Ne descurcăm în mai puțin de o oră. Este deja târziu, a spus Constantin. Ei bine, nu este nimic grav. Hai să chemăm un taxi și să mergem la tine, iar Igor să meargă la Marina, căci ea deja va începe să-l suspecteze de ceva rău, a zâmbit Victoria. În ultima vreme, fratele ei lipsea adesea seara de acasă. Victoria a revenit acasă abia dimineața. Tatăl ei încă dormea. A pus cu grijă plicul cu programul de mișcare al Albina și sticul în cutia poștală. S-a urcat liniștit în camera ei, a făcut un duș, s-a schimbat și a plecat la muncă. În acea zi, Filip Vasilievici nu a ieșit din casă. Era complet absorbit de muncă și seara aștepta să vină Albina. Astăzi va fi cu el. Dar nici măcar nu putea să-și imagineze că aceasta va fi ultima noapte pe care o vor petrece împreună. Filip Vasilievici a verificat cutia poștală imediat după ce a condus-o pe Albina. Astăzi a dormit puțin, iar noul plic a fost foarte binevenit. Dar totuși, această idee nu-i dădea pace. Ce ar putea fi de data aceasta? Intrând în biroul său, a deschis imediat plicul și a început să studieze foile tipărite, pe care era scris unde și când a fost Albina săptămâna trecută. După vizionarea înregistrării video de pe stick, s-a gândit că asta pur și simplu nu poate fi. Trebuie să verific totul personal, să mă asigur. Nu se știe ce prostii mi-au trimis în acest plic. Fotografii pot fi falsificate, iar pentru înregistrarea video pot găsi o fată care seamănă. Dar cui îi pasă? Și, cel mai important, de ce? Gândurile se învârteau în capul său. Începuse să bănuiască fosta soție, fiica și chiar fiul. Numai lor le-ar fi convenit să o discrediteze în ochii lui Filip, să o prezinte ca pe cineva care nu este. Dar cum să verifice? Trebuia să o urmărească el însuși și doar el. Niciun om angajat, intermediar sau persoană de încredere nu ar fi potrivit pentru o astfel de afacere. Iar ea îl va recunoaște imediat, de îndată ce va apărea lângă restaurant. Planul s-a născut foarte repede. A mers la magazin, a cumpărat cele mai simple haine, o barbă și o perucă. Revenind acasă, a rupt pantalonii și cămașa. A luat o jachetă cu uzură. La tineri, o astfel de tendință era foarte actuală și era imposibil de înțeles că urmele sărăciei pe astfel de haine nu erau reale. A închiriat cea mai ieftină mașină. Cu ea s-a dus la restaurant. Parcând în spatele clădirii, a scos din portbagaj o mătură și o mătură pe care le-a adus cu el și a început să măture strada din fața restaurantului. Albina a observat-o imediat. Ea, ca de obicei,
Servea clienții. Exact la 2 ore, a ieșit din restaurant și s-a îndreptat spre metrou. Ce naiba? Nu o poți urmări cu mașina, s-a gândit bărbatul. Dar prima informație din scrisoare s-a confirmat. Necunoscutul care i-a trimis lui Filip Vasilievici plicul a scris că Albina lucrează la restaurant doar jumătate de zi. Apoi părăsește instituția și revine la muncă doar a doua zi. Deci, acest program este constant pentru ea. Minte că petrece toate zilele la muncă, cu excepția duminicii, până seara târziu, iar apoi merge acasă la mama bolnavă. Nu a fost niciodată în apartamentul ei. Ea a spus mereu că vizita lui nu ar fi potrivită. Mama nu trebuie să știe despre relația lor. Totuși, avea o diferență atât de mare de vârstă. Albina nu știa cum va reacționa la faptul că fiica se întâlnește cu un bărbat mai în vârstă. Filip Vasilievici o înțelegea și se adapta. Nici nu a insistat să o cunoască pe mama ei. Dar înainte de nuntă, îi voi spune cumva, dar doar cu grijă, pentru a nu provoca o reacție în lanț. Înțelegi tu? Spunea ea mereu cu un zâmbet sincer și o privire bâlândă, când se discuta despre mama ei. El a propus să plătească apartamentul în care locuiau cu mama ei, dar ea a refuzat. Nu a avut niciodată suspiciuni cu privire la un astfel de comportament. Filip Vasilievici era sigur că ea pur și simplu nu vrea să depindă de el și nu vrea să-i stea pe cap înainte de vreme. Că a fost doar o mișcare bine gândită și foarte vicleană, nici nu s-a gândit. Nu putea să o bănuiască de nimic. Când s-au întâlnit prima dată, a înțeles imediat că această fată nu era ca celelalte. Impresia lui a fost influențată de criza familială. S-a îndrăgostit de Albina fără să se uite înapoi. Pentru el, ea era o gură de aer proaspăt în căldura întunecată în care trăise atâția ani. Cu mașina a ajuns la casa unde o adusese. La cât de repede a ajuns acolo, nici nu se aștepta. A așteptat câteva ore lângă intrare, dar nu a observat-o pe Albina în curte. Este foarte greu să urmărești o persoană în acest fel. A deschis programul de mișcare care i-a fost trimis în plic. La 5 ore după amiază, ea de obicei ieșea din casă, se urca în mașină și pleca. Necunoscutul a urmărit-o mai departe. Pe foaie erau indicate adresele unde mergea. Dar zi de zi acestea se schimbau constant. Singurul lucru constant era ora la care ieșea din restaurant și ieșea din casă, revenea și pleca din nou. A așteptat lângă casă până seara târziu, dar nu a așteptat pe nimeni. Ciudat, s-a gândit el. Iubitorul de a scrie scrisori anonime ar fi putut greș. Sau poate că a fost plecat în afaceri doar o săptămână. Exact săptămâna în care o urmărea. Dar ce afaceri ar putea avea noaptea? Pe foaie era clar indicat că ea ieșea din restaurant la 2 ore în fiecare zi, după care mergea acasă, apoi pleca la 5 ore după amiază, revenea la 8 ore seara, petrecea o oră acasă, la 9 ore pleca și revenea doar dimineața. Exact la 7 ore dimineața ieșea din casă și pleca la muncă, unde trebuia să fie exact la 9 ore dimineața. Întrebările erau mai multe decât răspunsurile. Până la urmă, Filip Vasilievici nu a reușit să se convingă că necunoscutul a scris adevărul. Asta înseamnă că va trebui să o urmărească și mâine, poate chiar și poimâine. Trebuie să știe exact ce se întâmplă, să vadă totul cu ochii lui. A decis să nu rămână peste noapte. Faptul că nu dormea acasă ar putea provoca întrebări suplimentare pentru Victoria. Asta nu era deloc necesar. A decis să afle planurile ei pentru zilele următoare, pentru a o urmări pe Albina în noaptea în care Victoria nu va fi acasă. Filip Vasilievici a bănuit că ea are un iubit, dar nu a pus întrebări. Să creadă că nu am văzut cum s-a strecurat în camera ei dimineața, când nu a dormit acasă. O astfel de conduită era în interesul lui, pentru a nu strica și așa relațiile dificile cu fiica sa. Pe drumul spre casă, i-a venit o idee. Da, așa voi face mâine. S-a gândit el. A așteptat până când ea a ieșit din restaurant. În acea zi, ea a mers din nou singură pe drumul spre metrou. Nici o mașină nu a venit după ea. Filip Vasilievici a mers la mașină pentru a renunța la masca de cerșetor. După ce s-a schimbat, a intrat în restaurant. Bună ziua! Ce doriți să comandați? O fată drăguță s-a apropiat de masa lui. Te rog, un cafea, a răspuns el și a luat-o pe fată de mână. Vrei să câștigi niște bani? Ce spui? Ne este interzis să comunicăm cu clienții în acest mod. Acum voi chema administratorul. Este un local decent. Nu ești pe calea cea bună. Da, liniștește-te,
Nu asta vreau. Voi avea nevoie doar de niște informații. Filip Vasilievici a băut cafeaua, a plătit, a ieșit din cafenea, s-a urcat în mașină și a început să aștepte. Exact după 2 ore, fata a bătut la fereastră. Să te urci. A deschis ușa și a făcut semn fetei. Ascultă, dar ne va vedea cineva aici? A întrebat ea speriată. Nu te-am chemat pentru asta. Te vei liniști sau nu? Am spus că nu am nevoie de ceea ce ai crezut. Cum te cheamă? Vasilisa? Mă cheamă Filip Vasilievici. Vreau să te întreb ceva despre colega ta. O știi pe Albina? Lucrează și ea în acest local. O știu. Ce poți să-mi spui despre ea? Filip Vasilievici a scos din portofel câteva bancnote mari. Spune-mi tot ce știi și acestea sunt ale tale. 30.000, nu mai puțin, s-a gândit Vasilisa. Avea nevoie de bani, dar nu voia să-și trădeze prietena. Dar ce te interesează concret la ea? A întrebat Vasilisa. Mă interesează totul. De la ce oră la ce oră lucrează? Câte zile pe săptămână? De unde a venit? Voi sunteți toți veniți, cu siguranță comunicați între voi la muncă. Dar nu spune că nu este așa. Da, nu am de gând să ascund nimic de voi. Eu și Albina nu comunicăm foarte mult. Uneori ne intersectăm la schimb. La noi lucrează 2 chelneri, se schimbă la fiecare 2 zile. Când eu lucrez la schimbul de dimineață, ne intersectăm cu Albina. Ea lucrează în fiecare zi, cu excepția duminicii, de la 9 dimineața până la 2 după amiaza. Ea imediat, cum s-a stabilit aici, a spus că are nevoie de un astfel de program. Pe jumătate de zi, în timpul zilei. Dar mai poți să-mi spui ceva despre ea? Dar eu îți spun, noi cu ea aproape că nu comunicăm deloc. Știu că a venit la Moscova din Lipețk. Părinții ei au murit, erau niște bețivi. Și nici pe Albina nu au crescut-o prea bine. Tot timpul aveau petreceri, beții. Copilăria ei a fost grea. Nu i-au luat drepturile de tată și mamă. O duceau periodic prin adăposturi temporare, ca să facă impresia că își îmbunătățesc viața. Dar voi știți că îngrijirea provincială e o treabă complicată. Acolo, iarna, nu poți să te rogi de zăpadă. Nu sunt locuri. Dar Albina, când a crescut, a locuit pe la vecini. Iar când a împlinit 18 ani, a plecat la Moscova. Părinții ei nu mai sunt de 1 an în viață. Mama s-a îmbătat, iar tatăl ei a murit eroic sub tractor, când era beat. Albina locuiește la Moscova de 3 ani, nici măcar nu a mers la înmormântarea părinților, nu vrea să știe de ei. Ei, așa e ea, spunea ca și cum ar fi fost ceva nesemnificativ, când am vorbit despre viață. Așa că nu știu nimic altceva. Și care e interesul tău? Așa, am un interes personal. Nu e important. Vasilisa i-a mulțumit lui Filip Vasilievici pentru bani, a ieșit din mașină și s-a întors în restaurant. Speră că nu a spus prea multe. Albina niciodată nu s-a împărtășit cu detalii, dar Vasilisa știa cu ce se ocupă. Să câștige pentru a trăi și să se apere putea încă din adolescență. Prima dată s-a hotărât să facă asta în Lipețk, pe la 17 ani, iar apoi a continuat. Când a reușit să strângă bani pentru a se muta la Moscova, a plecat imediat din orașul ei. Iar când a ajuns aici, s-a angajat să lucreze în restaurant, dar acești bani erau prea puțini pentru ea. Era doar pentru experiență, pentru stagiu. Poate că mai târziu ar fi reușit să ajungă manager, dacă ar fi avut noroc. Evident, lucra și la alte locuri. Da, la Moscova multe fete se ocupă cu asta. Dar ce interes are acel bărbat? Ea putea să nu-i spună nimic. Ei bine, nu comunicăm. Ce? Toți trebuie să fie deschiși unii cu alții la muncă. Dar atunci el nu i-ar fi plătit nimic. Bine. Fiecare pentru sine, să se descurce Albina singură, s-a gândit Vasilisa, ca să-și alunge gândurile neliniștitoare. Nu au fost niciodată cele mai apropiate prietene, dar problemele asemănătoare le uneau. De câteva ori Vasilisa a dormit la ea, când proprietarii o dădeau afară din camera închiriată. De asemenea, îi împrumutase bani. La Albina, aceștia erau întotdeauna, iar Vasilisa știa foarte bine de unde. Dar ea niciodată nu s-ar fi gândit să facă așa ceva. În asta erau complet diferite. Evident, Albina nu i-a spus nimic despre logodnic și despre viitoarea nuntă.
Ea nu a fost niciodată o proastă și știa că, în orice moment, prietena ar putea să-i spună ceva ce viitorul soț nu ar trebui să știe. Nu a prins începutul relației lor. Când Filip Vasilievici a intrat prima dată în acest cafe pentru o ceașcă de cafea, era o altă echipă. Vasilisa nu era în acea zi, așa că nu l-a putut recunoaște, pentru că nu-l văzuse niciodată. Asta înseamnă că m-a mințit. Nu are nicio mamă bolnavă. Trăiește singură. Niciun tată nu a murit de cancer, ci pur și simplu s-a îmbătat. Se gândea Filip Vasilievici. Era atât de furios încât nu putea să se miște de pe loc. Cum a putut să se comporte așa cu el? Era gata să facă orice pentru ea. Voia să creadă că a mințit doar despre mamă, despre programul de lucru, despre tată. Dar în adâncul sufletului său, el își dădea seama cine era, de fapt, iubita lui. Cum să se mai raporteze la ea acum? Ce să facă cu toate acestea? Poate că se înșela. Poate că în acest restaurant nu plătesc atât de mult și de aceea lucrează aici doar în prima jumătate a zilei, iar în a doua parte lucrează în altă parte. Nu i-a spus nimic, pentru că nu voia să pară mercantilă. Așa voia să creadă. Dar el înțelegea că se adâncește în iluziile sale. Și totuși, în ciuda faptului că totul era mai mult decât evident, voia să vadă totul cu ochii lui. A doua zi a decis din nou să o urmărească. Și în sfârșit a reușit să vadă ceea ce a așteptat atât de mult. Ei bine. Ce? Bucură-te! Victoria a auzit în telefon vocea veselă a lui Constantin. Am primit informații din Lipețc. Astăzi m-a sunat un cunoscut. Mi-a trimis deja totul pe e-mail. Ura! În sfârșit! A răspuns fata cu bucurie. De fapt, știi, tatăl în ultimele zile parcă nu mai era el însuși. Și Albina nu-l mai sună. Înainte, o suna în fiecare zi ca după un program, să afle unde este, ce face, când va veni la el, iar acum e liniște de câteva zile. Dar ce? Ne întâlnim la vechiul loc? O să-l sun pe Igor? Sau vii tu la mine, iar lui îi povestim totul mai târziu? Da, Igor cu Marinica, se pare că s-au certat. Totuși, ea a început să-l întrebe unde dispare mereu seara. Așa, ce are de ascuns? N-are nimic, căci el a fost mereu cu noi. Ce? Nu-i are încredere. Da, are încredere, dar cui ar plăcea ca soțul să se întoarcă acasă după miezul nopții fără să explice nimic? Înțelegi, în general. Mai bine vin eu la tine astăzi, iar mâine ne întâlnim cu Igor, dar doar să ne străduim să ne întâlnim în oraș pe timpul zilei. Bine, atunci te aștept diseară. Te descurci cu taxiul? Sau să vin să te iau? Da, mă descurc eu. Ca să nu-l facă pe tată să se îngrijoreze, Victoria i-a lăsat o notă că nu va veni acasă să doarmă. Cu 2 zile în urmă, ar fi fost fericit să aibă ocazia să plece noaptea din casă fără întrebări suplimentare, iar astăzi nu-i mai era deloc necesar. Oricum, el a văzut deja tot ce voia. Nu avea nevoie de alte dovezi. Era în afara sinelui de furie. Nu mai simțise așa ceva de mult. Cum de nu și-a dat seama imediat cine este? De fapt, bătrânul prost s-a lăsat păcălit de vorbele despre dragoste. Iar lui îi se părea că ea este sinceră cu el. Și el însuși nu a fost niciodată de acord cu ideea că o fată tânără nu poate iubi un bărbat matur. Nu a ascultat argumentele Victoriei, a supărat fiica, a plecat de lângă soție. Și pentru cine? Pentru o fată care nu doar că l-a mințit, dar putea deveni și cea mai mare rușine din viața lui. Nici nu a reacționat imediat la apelul telefonic. Era ea. Se pare că a început să se îngrijoreze de ce nu a mai ieșit la apel de câteva zile. Se consideră mai isteață și mai inteligentă decât toți. Alo, Filip, mă auzi? De ce nu răspunzi la telefon? A auzit vocea Albinei. Te sun. Ieri am sunat și eu. Nu răspunzi la telefon. S-a întâmplat ceva. Nu știa ce să-i răspundă. Era evident că nu era o conversație telefonică. Astfel de lucruri nu se discută așa, dintr-o dată. Asta nu era corect. Pe de o parte, înțelegea că trebuie să se explice, iar pe de altă parte, își dădea seama că poate nu se va putea controla. Rareori izbucnea, dar acesta era exact acel caz în care voia să o distrugă fără cuvinte. Și nu era vorba doar de faptul că l-a mințit și a vrut să-l folosească fără rușine. Cel mai mult îl înfuria faptul că era gata să-i ofere tot ce și-ar fi dorit. Putea să renunțe la muncă,
să se mute la el și să nu aibă nevoie de nimic. De ce continua să facă ceea ce făcea de atâția ani? De ce l-a mințit, povestind basme despre mama bolnavă? Voia să stârnească milă. Și așa îi părea rău pentru ea, și înțelegea totul. Nu avea nevoie de motive pentru a o compătimi, a o ajuta, a o susține. Dar, se pare, niciodată nu i-ar fi fost de ajuns. Era irecuperabilă. Îmi pare rău, pur și simplu nu mă simt foarte bine. Și am foarte mult de lucru. Multe sarcini s-au adunat, de aceea nu am răspuns la telefon. De câteva zile nu am luat telefonul în mână, așa că pur și simplu nu am văzut apelurile tale. Ce mai faci? A răspuns calm Filip Vasilievici. Da, eu sunt bine. Am vești bune. Mamei i-a fost mai bine și pot să mă mut la tine definitiv. Singurul lucru este că ar trebui să angajăm totuși o îngrijitoare, pentru că eu voi fi la muncă, iar dacă mă mut la tine, nu voi putea să o vizitez atât de des, iar ea este complet singură, știi și tu. În telefon a fost o tăcere de moarte. A durat 5 minute, iar Filip Vasilievici nu a reușit să găsească cuvintele potrivite pentru a răspunde la asta. Alo, Filip, mă auzi? L-a trezit vocea tare a Albinei. Da, a răspuns el confuz. Îmi pare rău, iubirea mea. Pur și simplu m-am gândit. Îți spun, am multe de făcut și nu mă simt bine. Hai să vii mâine și să discutăm totul liniștit. Bine, atunci voi muta lucrurile mai târziu. Vei merge cu mine să le iei, nu? Căci nu mă descurc singură. Da, hai, până mâine. Voi încerca să mă simt mai bine până atunci, ca să putem discuta totul liniștit. Te pup. Pa! Filip Vasilievici a închis telefonul. Niciodată nu s-a simțit atât de zdrobit. Visa ca ea să se mute la el, dar după tot ce a aflat despre ea, era puțin probabil să fie posibil. Interesant, de ce avea nevoie de o îngrijitoare falsă pentru o mamă care a murit de mult? Ca să aibă bani pentru cheltuieli personale, pentru că acum va locui cu mine sub aceeași acoperiș și va cheltui tot timpul liber pe mine? Interesant. Cât va cere? A trecut o idee prin capul lui. Din asta s-a enervat și mai mult. Această seară a petrecut-o în biroul său, cu ușa închisă, nu voia să vadă pe nimeni, să vorbească cu nimeni despre nimic. Așa că tatăl este acasă singur, fără iubita lui, a zâmbit Constantin, imediat ce Victoria a pășit în apartamentul lui. Da, nu am idee. Când am plecat dimineața, i-am lăsat o notă că nu voi veni acasă să dorm. Și, în cele din urmă, cât timp vom continua să ne controlăm unul pe altul? El este un om matur, iar eu nu mai sunt mică. În curând mă voi muta în apartamentul meu și cu siguranță nu-i voi mai da socoteală, a răspuns Victoria. Bine, hai, arată-mi. Ce ai acolo? Nu vom petrece toată seara discutând despre tată și problemele lui. Uite, vezi, primele 2 scrisori pe e-mail. Acolo este toată informația despre hoțul nostru din Lipețc. Computerul nu are parolă, așa că se va deschide imediat. Între timp, eu voi face ceai. Victoria a deschis scrisorile și a început să citească cu atenție. Biografia este foarte scurtă, dar destul de detaliată. Niște fotografii din copilărie, adolescență cu gașca locală. Și iată, ceea ce voia să vadă. Wow! Prietenul tău a găsit chiar și astfel de poze. A spus ea cu un zâmbet și o bucurie neascunsă. Ascultă, dar am dat omului o sumă considerabilă de bani pentru informații. A decis să caute în detaliu. Ei bine, acolo, știi și tu, orașul e mic, nimeni nu refuză un venit suplimentar. Albina, desigur, nu este o persoană celebră, dar totuși se știe câte ceva despre ea. Da, nu este o infractoare, nu a fost implicată în nimic serios, dar vecinii din cartier știu multe despre ea. Și fotografiile de unde? Tot vecinii le-au făcut? Ascultă, sincer, nu știu, nu am întrebat. Am cerut informații, am plătit bani, mi-au oferit. Nu m-am adâncit în detalii, ce și de unde a obținut. Spune-mi, ar trebui să le tipărim și să le punem într-un plic pentru tată? Oh, nu știu dacă voi ajunge acasă înainte ca tăticul să se trezească. A spus Victoria jucăuș. Bine, tipărește, ne vom strădui. Ai rămas cu plicuri? Da, am, nu-ți face gris.
Revenind acasă, Victoria a pus un alt plic în căsuța poștală. Astăzi avea liber. Plănuia să se odihnească, iar apoi să meargă să verifice cum decurg lucrările de renovare în apartament. Îi plăcea foarte mult să se mute. De îndată ce se vor termina problemele cu tatăl și voi fi sigură că este bine, voi începe imediat să-mi amenajez apartamentul, s-a gândit ea. Cum îmi explici toate acestea? A strigat Filip Vasilievici, împrăștiind pe masă fotografiile și foile de hârtie. Dar ce este asta? A pornit înregistrarea video și a prins-o pe Albina de păr, îndreptându-i capul spre ecranul computerului. Niciodată în viața lui nu a fost atât de furios. Furia îl sfâșia din interior. Lasă-mă! A strigat fata. Îndepărtează-ți mâinile și hai să vorbim normal. Ce ai de spus acum? Că totul este o minciună. Montaj. Da. Dacă nu aș fi văzut cu ochii mei cum te-ai urcat în mașină lângă restaurant cu un bărbat, apoi ați plecat din oraș, te-am urmărit. Și apoi? Nu vreau să vorbesc, pentru că mi-e greață. De ce m-ai mințit? Ce ai acolo? Mama bolnavă, da? Și tu ai părinți bețivi care au murit de mult? Credeai că nu știu că și în Lipețc te ocupai cu asta? Uite, privește! El continua să-i arate Albinei pozele, care, fără îndoială, nu dovedeau că a dormit cu bărbați pentru bani, dar permiteau să se construiască presupuneri destul de adecvate. Eram gata să fac totul pentru tine. Chiar voiam să-ți transfer toate bunurile înainte de nuntă. De ce ai continuat să te oferi tuturor acestor bărbați? Ai fi putut să renunți la asta, să iei bani de la mine, să devii soția mea, să trăiești fericit pe tot ce este gata. Ești o natură atât de mizerabilă, nu? Nu poți trăi fără toți acești bărbați, care se schimbă la tine ca mănușile. Câți ai avut? Ha? Albina voia să-i explice totul, dar se temea să rostească chiar și un cuvânt. Înțelegea că el se află într-o stare inadecvată, a pierdut complet controlul asupra sa. Îi era frică, dar în același timp își dădea seama cât de corect a fost că nu s-a făcut dependentă de el. Toți sunt la fel, toți vor același lucru, se gândea ea. Știa de la o vârstă fragedă că nu trebuie să ai încredere în bărbați. A văzut cum trăiau părinții și vecinii, cum soții beți își băteau soțiile, apoi se scuzau, se căiau, iar ele îi iertau. A văzut și cum, din nevoia și disperarea lor, femeile vecine aduceau acasă pe oricine, ca să aibă măcar un ajutor, un al doilea salariu, să fie cineva care să taie lemne. Știa cum acești tați vitregi abuzează fetele vitrege, iar ele nu pot face nimic, iar mamele le acoperă. A se căsători cu un bărbat înstărit nu era ceea ce își dorea în viață. Independența. Asta era ceea ce căuta cu adevărat. Filip Vasilievici era în planurile ei, dar doar temporar. Nu a mințit când a acceptat să devină soția lui, dar nu ar fi fost pentru totdeauna. Știa că el vrea să-i transfere toate bunurile, precum și că, după divorț, ar putea obține și jumătate din averea lui. Acești bani i-ar fi fost suficienți pentru tot restul vieții. Da, orice altă fată în locul ei s-ar fi lăsat de prostituție, s-ar fi temut să se compromită, s-ar fi comportat perfect. Dar ea nu avea de gând să renunțe la clienții ei obișnuiți, pentru întâlniri cu care primea recompense considerabile. Era garantat. Dar căsătoria nu era încă un fapt că nunta s-ar fi desfășurat și că ar fi obținut ceea ce dorea. Căci nu se gândea că el va începe să o urmărească și să caute informații. Aici s-a înșelat, fără îndoială. Nu avea de gând să nască copii, așa că se ferea de asta. Exact așa s-ar fi comportat și în căsătorie, până nu ar fi obținut ceea ce dorea. A considerat întotdeauna că a-și dedica întreaga viață familiei și soțului este o plăcere prea scumpă. Avea planuri complet diferite pentru această viață. Ce se întâmplă aici? A strigat Victoria, intrând în birou, care a auzit țipetele și plânsul, fără a reuși să intre în casă. Tată, las-o în pace. Vrei să ajungi la închisoare? Cu greu i-a reușit Victoriei să-l îndepărteze pe tatăl ei de Albina, pe care o sufoca cu o furie neascunsă. Ce s-a întâmplat? Ce scandal este acesta? Tata, explică-mi ce înseamnă tot asta. Continua să pună întrebări Victoria, deși înțelegea ce s-a întâmplat. Albina stătea pe podea și plângea. Nu avea puterea să se miște. Rochia ei era ruptă. Rimelul era întins pe obraz. Ochii lui Filip Vasilievici ardeau cu o flacără rea. Bine, hai să vorbim, te vei face bine. Iar tu, tata, odihnește-te.
Te voi închide în birou, vei sta acolo, te vei liniști, a spus Victoria, ca și cum ar fi tăiat. A reușit să închidă ușa înainte ca Filip Vasilievici să revină în simțiri și să înceapă să distrugă totul în jur. După ce Victoria a plecat, el a distrus laptopul, a răsturnat 2 dulapuri, a întors masa, iar apoi s-a așezat pe canapea și a început să plângă. Nu a mai fost niciodată atât de rănit. Nu putea înțelege de ce a fost trădat atât de murdar. Ia un prosop. Du-te la duș, spală-te, schimbă-te, a spus Victoria, întinzându-i Albinei lenjerie curată și haine. Între timp, voi face ceai, apoi vom vorbi. Victoria a auzit că tatăl s-a liniștit, a încetat să mai arunce mobilierul. În birou era o tăcere de moarte. Albina a ieșit din duș și, după ce s-a schimbat, s-a așezat la masă. Victoria s-a uitat la ea cu severitate și a spus: știu de ce s-a întâmplat totul. Poți să nu-mi explici. Ar fi mai bine să pleci din casa noastră și să uiți drumul spre aici. Deci voi ați știut totul? A întrebat fata cu uimire. Da, Albina, nu doar că am știut, dar i-am spus și tatălui despre cine ești, de fapt. Iar Filip mi-a spus că el a urmărit-o singur. Poate că, atunci când a primit plicurile cu fotografiile și graficele mișcărilor tale, unde era scris unde și la ce oră mergi, a decis să te urmărească singur. Așa că și voi mi-ați urmărit? Nu înțeleg nimic. De ce? Nu mi-ai plăcut de la început. Intuiam că te-ai asociat cu tatăl doar pentru bani. Ai distrus familia mea. Tatăl a părăsit-o pe mama, care a trăit cu el toată viața. Ea și-a dedicat întreaga viață familiei. El voia să-ți transfere toate bunurile pe care le-a câștigat de-a lungul anilor și la care tu nu ai nicio legătură. Credeai că voi lăsa totul așa? Știam că în dragostea ta pentru tată există un truc. Și l-am găsit. Eu și fratele meu am cerut unui cunoscut detectiv particular să te urmărească, să-și noteze toate mișcările tale. Întreaga săptămână el a urmărit. Apoi, am aruncat aceste fotografii tatălui. Poate că a decis să se asigure că fotografiile și înregistrările video sunt autentice. Deci, voi, se pare, nu i-ați spus că mi-ați urmărit? Nu, Albina, nu i-am spus. I-am trimis scrisori anonim. În general, nu ți se pare că pui prea multe întrebări? Este o chestiune a familiei noastre. Ți-am spus că ar fi mai bine să pleci de aici și să uiți că ai fost cândva cunoscută cu tatăl meu. Termină ceaiul și pleacă. Pot să-ți dau bani pentru taxi. Mulțumesc. Nu e nevoie. Am bani. Mulțumesc. Victoria. Dacă nu erați voi, mi-ați salvat viața. M-ar fi omorât cu siguranță dacă nu ați fi venit. Da, ai avut cu adevărat noroc. După ce Albina a plecat, Victoria a mers în biroul tatălui. Tati, a spus ea încet, deschizând ușa cu grijă. Te-ai liniștit? Filip Vasilievici stătea pe podea, ținându-și capul în mâini. Lângă el era un pahar. Ce faci aici? A întrebat el, ridicându-și ochii plini de tristețe și lacrimi spre ea. Tati, ai avut foarte mult noroc că astăzi nu am fost la muncă, ci am fost să văd reparațiile din apartament. Aproape că l-ai omorât, a spus Victoria. Și l-aș fi omorât dacă nu ai fi venit. Da, și apoi aș fi mers la închisoare. O perspectivă grozavă. Totul va trece, tată. Cu timpul îți va fi mai ușor. Și după câteva luni, vei uita complet de ea. Noi suntem familia ta. Și eu, și Igor te vom susține mereu. Hai, ridică-te, te voi duce în cameră. Trebuie să te odihnești. Vreau să fiu singur. Te rog, închide ușa după tine. Chiar, totul este în regulă, dar acum nu vreau să văd pe nimeni. Victoria l-a îmbrățișat strâns pe tată, după care a plecat în camera ei. Au trecut 6 luni. Tati, am nuntă apoi mâine. La ea va fi mama, a spus Victoria. Am invitat-o. Și, în general, până acum nu ți-am spus nimic despre asta, dar cred că trebuie să vorbiți. Filip nu a mai comunicat cu Irina de când s-au despărțit. În tot acest timp, el și-a amintit periodic de ea, dar nu doar ca de o femeie pe care a iubit-o cândva, cu care l-au legat mulți ani de viață și 2 copii, ci și ca de o persoană pe care a trădat-o. Cu timpul, a realizat că a fost o adevărată trădare, un act josnic, pe care nu-l poate corecta și ierta. Nu era pregătit pentru o întâlnire cu ea. Dar Victoria avea dreptate că,
într-adevăr, aveau despre ce să vorbească. Da, fiica mea, ai făcut bine că ai invitat-o. Ești grozavă că ai susținut-o în acea perioadă dificilă după divorțul nostru. Nu am acționat cel mai bine. Tati, acestea nu sunt cuvintele potrivite. Ai trădat familia noastră, pe soția ta, care ți-a dedicat întreaga viață, pe copiii tăi, pe care ai vrut să-i privezi de moștenire, și totul pentru cine? Numai cu timpul Filip a înțeles că îndrăgostirea lui de Albina a fost doar o capriciu. În viață se întâmplă diferite lucruri. În familie apar crize și nu fiecare om este capabil să treacă prin acele încercări cu care se confruntă. Iar el s-a rupt, ca o ușă veche de dulap, care a fost deschisă prea des și care și-a slăbit balamalele. Filip și-a analizat viața și a ajuns tot mai mult la concluzia că a fost nedrept cu fosta soție. Ea l-a iubit sincer, toată viața a sacrificat ceva pentru el, iar într-un anumit moment a început să-i devină o povară. A început să se descarce pe ea, să o acuze de lucruri de care nu a fost niciodată vinovată. Victoria, voiam să-ți spun ceea ce nu am spus niciodată. Îți sunt foarte recunoscător. Numai când am aflat ce muncă ați depus pentru a mă salva de căsătoria cu o femeie care mă trădează din start, am înțeles ce înseamnă o adevărată familie. Atunci ne certam atât de des. Și nu te ascultam și nu voiam să aud. Iartă-mă! Filip Vasilievici s-a hotărât pentru prima dată după mult timp să-i spună asta fiicei sale. Nu știa să se ceară iertare, nu știa să-și recunoască vina. În adâncul sufletului său, putea să se căiască sincer, dar să o spună cu voce tare nu avea niciodată curajul. A fost întotdeauna o persoană puternică și voinică, nu doar în ochii oamenilor din jur, ci și în propria sa familie. Și, de fapt, nu era deloc necesar. Familiei lor îi lipsea deschiderea și încrederea. A realizat acest lucru doar cu timpul. Și acum îi se părea că a realizat totul prea târziu. Tati, te-am iertat de mult. Familia noastră nu ar fi fost familie dacă noi, copiii tăi, te-am fi lăsat în acel moment. Doar că sprijinul nu se exprimă întotdeauna prin acordul cu o persoană și toate acțiunile sale. Uneori, persoanele apropiate pot fi foarte dure și chiar crude, dacă este necesar pentru a ajuta o persoană. Chiar mă bucur că totul s-a întâmplat așa. Căci dacă nu ar fi fost povestea ta cu Albina, nu l-aș fi întâlnit niciodată pe Constantin, care a devenit pentru mine cea mai apropiată persoană. Considerând că datorită ție și soției tale neîmplinite, am întâlnit adevărata mea dragoste, a spus Victoria. Da, fiica mea, ai dreptate. Tot ce nu se face spre bine. Dar nu înțelegem întotdeauna asta imediat, a fost de acord cu ea Filip Vasilievici. Ești atât de înțeleaptă. Ești toată ca mama. Pentru prima dată după mult timp, a observat cât de mult seamănă Victoria cu Irina. În trecut, nu i-a dat nicio importanță, dar în perioada în care nu a văzut-o pe fosta soție, a început să observe mai clar trăsăturile ei în fiica sa. Să recunoască că este dor de ea, se temea chiar și de el însuși. Când a rămas singur cu gândurile sale după conversația cu fiica, se gândea cum o va prigi în ochi, ce îi va spune, dacă o va putea ierta vreodată sau dacă deja a iertat, dar a uitat pentru totdeauna. Cel mai mult Filip se temea că ea a întâlnit o altă persoană, mai iubitoare, mai grijulie și mai demnă de fidelitatea și devotamentul ei. Dar poate exista cineva mai demn decât el? În trecut, era sigur că așa este, dar acum gândea complet diferit. Igore, care este termenul vostru? A întrebat Irina Leonidovna, uitându-se la Marina. Mama, suntem încă mici, doar 3 luni, a răspuns fiul cu un zâmbet fericit pe față. Ați așteptat atât de mult. Mă bucur atât de mult pentru voi. Marina, ai grijă de tine. Iar tu, Igore, ai grijă de soție. Ea nu mai este singură, trebuie să ai grijă de 2. Igor a fost foarte fericit când a aflat că Marina așteaptă un copil. Visau la asta de mult timp, dar totul părea că nu era momentul. În timp ce rezolvau problemele cu tatăl, aproape că s-au certat. Marina bănuia că Igor avea lucruri mai importante decât familia. Dar ce ar putea fi mai important? Mama, nu ai vorbit cu tatăl? A întrebat Igor acolo. Victoria doar întreba. Ne îngrijorăm atât de mult pentru voi. Și tu știi tot. Fiule, voi vorbi cu el. După nuntă nu a fost timp, iar apoi s-au învârtit, s-au agitat, vezi și tu, atâtea lucruri. Nici după a doua mutare nu am reușit să aranjez totul complet.
Mi se pare că cu dorințele mele pentru interior, va mai trece un an până să cumpăr totul și să aranjez. Irina se mințea pe sine și în subconștient știa asta. Când l-a văzut la nuntă, nici măcar nu a putut să-și răspundă la întrebarea ce a simțit atunci. Își amintea totul de la început până la sfârșit. După divorț, întreaga lor viață de familie a trecut de mai multe ori prin fața ochilor ei. Poate că și ea a greșit în unele privințe, dar acțiunea lui nu putea fi îndreptată cu nimic. În ziua în care Irina a aflat că are o altă femeie, și încă una care ar putea fi fiica lui, pentru ea lumea s-a prăbușit. Știa și cum s-a terminat totul. Dar nu devenea mai ușor din asta. La nuntă, în afară de un rece bună, nu a putut să-i spună nimic. Acest om nu a devenit străin pentru ea, dar nu putea să ierte trădarea, deși era foarte dor de el. Dar cum e Victoria? Ceva. Nu a mai sunat de mult. Probabil că este ocupată cu treburile de acasă, a continuat discuția cu fiul Irina Leonidovna. Mama, dar ei acum își amenajează cuibul familial. Victoria este la fel de pretențioasă ca și tine. Asta nu-i place. Aia nu-i place. Ar fi putut pur și simplu să se mute în apartamentul lui Constantin și să se oprească aici, dar ea vrea să locuiască în apartamentul ei. Acolo are o nouă reparație, pe care nu o poate termina de câteva luni. Apoi au planificat și o lună de miere. I-am spus că, de fapt, în călătorie se merge în luna de miere, adică prima lună după nuntă. Dar știi tu, fiica ta, a glumit că nu este deloc obligatoriu să urmeze anumite reguli pentru a fi fericiți. Dar în asta are dreptate. Dar ce? Nu e așa? A zâmbit Irina Leonidovna. Da, așa este, doar că Constantin, se pare, nu a înțeles încă că acum nu va mai avea niciodată timp să se plictisească, a râs Igor. Hai, lasă-mă, doar să o critici pe soră. Tu cum ești? Mereu activ, mereu faci ceva, ești tot ca tata. Bine, mama, noi plecăm, că avem multe de făcut. Și nu uita ce trebuie să faci, bine? Fiule, dar eu nu sunt mică, mă voi descurca. Irina se uita pe fereastră și încerca să înțeleagă ce simte. Cu siguranță nu era singurătate. A învățat de mult să trăiască singură și, în anumite privințe, chiar îi plăcea. Periodic se confrunta cu melancolia, dar așa ceva se întâmplă nu doar cu oamenii singuri. Și totuși, Irina încerca să fugă de sine, să fugă fără să se uite înapoi, astfel încât să nu rămână nici măcar amintiri. Dar nu a reușit să facă asta. Și în asta trebuia să recunoască, în primul rând, chiar și pentru sine. A luat mecanic telefonul în mână și a format un număr dureros de familiar. Alo, Filip? A spus ea încet, când el a răspuns. Sunt Irina. Am recunoscut vocea ta, a răspuns el. Credeai că aș putea să o uit atât de repede? Nu, doar că, cine știe. Ești bine? Da, sunt bine. Voiam să spun. În general, dacă nu te deranjează, trebuie să ne întâlnim. Cred că avem despre ce să vorbim. Și eu cred același lucru. Vino la noi acasă. Nici măcar nu a întrebat ce anume avea în vedere. Vorbea despre casa care era în continuare a lor, dar pe care o abandonaseră temporar din cauza circumstanțelor. Filip Vasilievici și Irina Leonidovna s-au împăcat. Bărbatul a înțeles că pentru el nu a existat și nu va exista nimeni mai scump decât soția sa. Cu ea a petrecut toată viața. Ea i-a dăruit o parte din sufletul ei, dar doar după tot ce s-a întâmplat în familia lor a realizat cât de important și valoros este acest lucru. S-au căsătorit din nou și au sărbătorit evenimentul în cercul restrâns al familiei, începând un nou numărătoare a anilor de viață împreună. Igor și Marina au avut o fiică. Au numit-o după soră. Victoria, Victoria. Au decis că cu un astfel de nume, fetița va merge departe în viață, iar de la mătușă va moșteni un caracter puternic, abilitatea de a merge până la capăt și de a nu se da bătut niciodată. Când Victoria și Constantin au terminat în sfârșit reparația în apartamentul lor, nu le-a mai fost necesar. După împăcarea cu soțul, Irina Leonidovna și Filip Vasilievici le-au propus tinerilor să se mute la ei și să locuiască toți împreună. Casa este mare și loc este suficient pentru toți. Nu doar Victoria și Constantin, ci și Marina și Igor s-au mutat. Irina Leonidovna îi ajută cu mare plăcere pe Marina la creșterea nepoatei. Tinerii și-au închiriat apartament, pentru a nu sta degeaba. Odată, la televizor, întreaga familie a văzut un program străin.
Victoria a recunoscut imediat prezentatoarea. Era aceeași Albina, care cândva aproape că a jucat un rol fatal în soarta familiei. A plecat în Europa, unde a reușit să se găsească, a devenit celebră, conduce propriul program despre modă și frumusețe, joacă în filme. Un rol important în viața ei l-a jucat escorta, de care a fost atrasă încă din tinerețe. Anume, ea a ajutat-o să obțină tot ce are acum. Filip Vasilievici la început nici nu a recunoscut-o. A înțeles că este acea fată cu care voia să se căsătorească și să-i arunce întreaga lume la picioare, doar când i-a spus fiica. Nu a simțit față de ea absolut nimic. Vopsită, cu silicon, îmbrăcată elegant, o păpușă obișnuită fără suflet, dintre care sunt mii. Nu observa asta atunci, dar acum vedea clar. Nu a regretat niciodată această etapă a vieții sale. Cu timpul, a reușit să privească ceea ce s-a întâmplat dintr-o altă perspectivă. Dacă Albina nu i-ar fi ieșit în cale, dacă nu s-ar fi îndrăgostit de ea, nu ar fi abandonat-o pe soție, nu s-ar fi certat cu copiii, nu ar fi realizat niciodată cât de mult își iubește familia, adevărata familie, oamenii care sunt mereu aproape, care nu te părăsesc niciodată în necaz și sunt gata să vină în ajutor, chiar dacă nu le ceri asta, pentru că simt că o persoană apropiată are nevoie de sprijinul lor, fără nicio explicație și cuvinte.